Salutare, dragă trader, și bine te-am regăsit. Pentru cei care sunt pentru prima dată pe acest canal YouTube, numele meu e Mihai Tiepac și în aceste înregistrări fac scurte analize și planuri de tranzacționare pe diferite instrumente financiare. Ca de obicei, cele două anunțuri super importante: 1. Nu este sfat de tranzacționare sau investiție. 2. Întotdeauna faceți și o analiză fundamentală, fiindcă este extrem de importantă și țineți cont de datele din fundamental. Acum, suntem pe graficul de aur, time frame-ul este de o zi și ce am putea să observăm este că chiar dacă avem această divergență pe aceste maxime, divergența s-a consumat și ce nu-mi place este că prețul prin acest minim nu a reușit să depășească minimul precedent de pe daily. Ce vedem ca price action, că avem aceste impulsuri descendente puternice și aș putea să spun că probabilitatea cea mai mare ar fi să caut sau ar fi pentru tranzacții de vânzare. Dar pentru asta aș vrea să merg pe un time frame mai mic și înainte de a trece pe un time frame mai mic și o să trec pe H4, ce aș putea să văd dacă de aici prețul ar mai avea încă un impuls descendent, s-ar putea forma aici o divergență simplă, bullish, și de aici prețul iarăși să îmi respingă. Ăsta ar fi un scenariu, da? Și este foarte, foarte probabil. Însă, dacă prețul reușește să străpungă, dacă acest impuls ar străpunge, ar retesta, ar fi o oportunitate pe termen lung ca tranzacțiile de sell să aibă un potențial foarte, foarte mare. Deci acesta ar fi un alt scenariu. Deci, dacă urmărim tranzacții de vânzare, un target de profit ar fi zona acestui minim sau zona aceasta de suport de la 2283. Tranzacții de cumpărare încă nu sunt convins de un scenariu și probabilitatea unor tranzacții de cumpărare din punctul meu de vedere nu este atât de mare, iar ca un argument care ar veni din corelarea prețului aurului cu dolarul, aici o să merg pe graficul indicelui dolarului, observăm că dolarul a respins din această linie sau din această zonă de suport și din acest trend ascendent și avem iarăși o creștere a acestuia. Deci, în corelare inversă, faptul că dolarul crește, putem să ne așteptăm ca aurul să scadă. Deci acesta este un argument pe care l-aș putea folosi în favoarea sau pentru tranzacțiile de sell pe care le-aș urmări. Cum aș intra într-o tranzacție de vânzare? Cred că în acest moment am putea să trasăm această linie corectivă, chiar dacă nu vine chiar prin aceste minime, prin aceste spike-uri, aș putea să mediez puțin această linie. Aș putea să spun în felul următor: fie deschid o tranzacție, aștept eventual ca prețul să mai crească și din această zonă, da? Haideți să trasez mai bine o linie de rezistență. Această linie de rezistență cel mai bine aș putea să o pun până în zona 23.61. Citesc aici o valoare în funcție de brokerul la care tu ești. Eu aici sunt pe platforma Xstation.
Așa că fiecare își va urmări nivelurile în funcție de brokerul la care este. Sunt mici diferențe, o să vedeți, dar aș putea să zic că această corecție, sau să presupun că această corecție ar putea să ajungă până în zona asta. Dacă am aici posibilitatea să intru, stop loss-ul ar fi deasupra acestui maxim de la 2384. Deci aici aș avea un stop loss, acest maxim. Nu știu ce să spun, dacă această zonă între zona de rezistență și zona de la 2360, unde am o altă rezistență, dacă ar fi tranzacționabilă. Bineînțeles că cu cât prețul urcă mai mult, cu atât am un raport risc-profit mai bun, dar rămâne de văzut și cum arată graficul. Acum, asta este o intrare anticipativă. O intrare mai conservatoare ar fi ca prețul să coboare, să-mi străpungă această linie corectivă, să-mi străpungă zona de suport unde este prețul chiar în acest moment când fac înregistrarea, de la 2326, și pe străpungerea acestei linii de suport se deschide o tranzacție de vânzare și aici de văzut unde pun acest stop loss, pentru că în funcție de maximele pe timeframe-urile mai mici pe care mi le formează, eu aș putea să fixez acest stop loss sau să fixez un stop loss chiar la câțiva pipi deasupra liniei de suport străpunsă, de să zic că am un stop loss de genul acesta. Să presupunem că, haideți că punem chiar o linie aici ca să citim un preț, 2336, după ochii mei mai obosiți, ca să spun așa, iar take profit-ul ar fi, așa cum am spus, deasupra zonei de la 2285. Deci undeva în această zonă ar fi take profit-ul. Cam ăsta este planul meu de tranzacționare pe aur, corelat și cu ce se întâmplă pe indicele dolarului, corelat și cu faptul că am avut acea divergență simplă pe maxime și chiar dacă, să zic, aceasta s-a consumat, prețul poate să mai coboare și în funcție de modul în care va străpunge acest suport, revin cu ceea ce am spus la început, putem să avem un potențial pe tranzacțiile de vânzare mult mai mare. Cam atât, până ne revedem, ca de obicei, tranzacții fericite.